Mă lupt cu sentimentul de vinovăție, că nu am făcut destul, că am țipat, că am dezamăgit, că nu am fost astăzi mama care mi-a și doi zile. Asta e întrebarea numărul 2 din borcanul cu întrebări. Hai să vedem. O să spun 3 lucruri despre vinovăție care nu sunt chiar așa de populare. 1. Vinovăția este bună. Știu, sună ciudat. Dar vinovăția este cea care ne dă energia să reparăm. Când am făcut ceva greșit, față de noi sau față de celălalt, să putem să reparăm, să îndreptăm. Ce e foarte important este să nu cădem în zona de rușine. Să nu confundăm. Rușinea spune sunt rea. Eu în interior sunt un om rău care nu sunt demn de iubire. Sunt defect. E ceva în neregulă cu mine. 2. E nevoie să facem un check-in. Cât din vinovăția asta pe care eu o simt vine din conflictul dintre ceea ce sunt eu, ceea ce am eu nevoie și ceea ce se așteaptă societatea de la mine. Standardele impuse de societate, cum ar trebui, acele multe ar trebui pe care ni le impune societatea în a fi mamă, partener de cuplu, profesionistă și așa mai departe. Iată ce e surprinzător la asta și e confirmat de cercetare. Mamele care nu se tem să fie judecate de cei din jur, prieteni, familie, alte mame, grupuri, nu înregistrează aproape deloc sentimente de vinovăție și rușine. Nu e interesant asta? Adică mare parte din ceea ce simțim noi nu vine din ce am făcut cu adevărat. Nu am făcut ceva rău, dar vine din grija față de ceilalți sau mai degrabă din teama de judecat. Numărul 3. Vinovăția noastră, mult din ea, vine din faptul că ne asumăm prea multe responsabilități. Punem toată lumea pe umerii noștri și le luăm spațiu celorlalți copili, parteneri, colegi, să-și asume propriile responsabilități, să facă propriile greșeli pe care să le îndrepte apoi. Le facem treaba și după ce că le facem, ne simțim și vinovate că n-am făcut-o bine. Nu sună ciudat? Aici vom lucra cu un principiu scream-free, fără țipete, al cărui instructor certificat eu sunt. În program vom lucra, ziceam, ca să facem un check-in, să vedem a cui e problema, să avem un sistem simplu să verificăm a cui e problema, de ce nu e problema noastră, ar trebui sau nu să mă simt vinovată. Toate aceste 3 puncte despre care am discutat astăzi, foarte pe scurt, le vom lucra și le vom pune în practică în programul 1% mai calmă și mai conectată cu fiecare zi. Ne revedem mâine cu o altă întrebare din borcan. Poate fi chiar și întrebarea ta.